Salut, bă, șacalilor, bă, ce faceți? Știu că am mai zis asta, dar poți să apeși pe clopoțelul ăla, frate, ca să primești notificări, pentru că YouTube-ul ăsta e stricat și nu vă trimite la toți video, mă înțelegi? De-aia tot zic eu atâta cu clopoțel, cu... Dă-i și tu acolo, că nu regreți, promit. V-a plăcut mult videoclipul cu Kendama și cu astea și a fost foarte fain și mă bucur că v-a plăcut. Pace și iubire. Trebuie neapărat să dăm like, să facem 5000 de like-uri, că m-am obișnuit cu chestia asta, că așa am făcut până acum. Azi ne uităm la un video care nu și are sensul, dar deloc. Am zis că neapărat trebuie să fac și eu, trebuie să reacționez la asta, nu e ceva așa. Da, mare chestie, dar e, trebuie. O, șacalilor, azi reacționăm la screaming people, adică la oameni care țipă. Îmi vine deja să râd că m-am uitat câteva secunde la video, știi? Și am zis că trebuie, frate, am zis că neapărat trebuie să vă arăt și vouă. Bun, și azi râdem împreună, voi râdeți cu mine, hai că lăsăm un like, că mi-a plăcut atunci când m-am uitat. Da, bun, hai să-i dăm drumul, frate, o să dau și un pic mai tare aici ca să ne bucurăm, știi, de videoclip, am înțeles. Da, e, tipa stă și stă și stă. Uite-mă cum țipă. Dar nu știu ce fac ei, cred că joacă pentru un rol la un film, îți plătiți, habar n-am ce fac. Dar nu știu, trebuie să fii prăjit rău, frate, să accepti așa, nu știu, să țibe așa ca prostul, știi? Să-ți dai duhul pentru un video de ăsta, uite ca moșulică, păi putea să facă preinfarmă dacă, adică poate se speria și el de cum țipam, înțelegi? Hai să ne uităm, că 5 minute doar cum. Bă, ce districația reală. Vai de cap, ce față de nebun are. Bă, parcă ești vârcolan. Da, și dacă nu v-ați prins, cam asta se întâmple tot videoclipul, deci na. De ce ai face asta? Nu înțeleg. Zici și mie de ce ai face asta. De ce ai țipa așa din toate puterile? Să urli ca prostul, frate, așa din tot sufletul. Vezi cum ți se încordează așa, frate, vena asta, deci ești nebun la cap. Nu știu, așa cringe, frate, să mă uit să... Mă, la oameni cum ții, bă, dacă nu mai înțeles, adică... Salut, cu ce te ocupi? Păi fac YouTube, am un canal cu 7 de mii de abonați. Uuu, ce sumă imensă, presupun că faci lucruri foarte interesante. Nu. Nu. Hai să ne uităm până la capăt, adică până mă plictisesc, că dacă nu... Da. Dar vreau să... Ăla-i... Tot sufletul, frate. Uite-o pe asta, îți munge părul din cap, bravo, frate. Și ala ești blondă, ce ai să mai... Nu, eu cred că-ți bat joc de mine. Eu v-am zis că videoclipul ăsta e fain, dar voi nu m-ați crezut. Da, ăștia-mi plac. Uită-te la ei, uită-te la ei cum ești prost că nu mai are aer. Ești nebun la cap. Vai de cap, bă. Uite, asta își dă interesul, frate. Wow. Dacă ăștia, frate, care din tot sufletul, ăștia, da, ăștia merită, frate. Uite-l pe ăsta cu dinții strâmbi. Bă, de lofanul ăsta, frate. Nu pot să cred. Hai, Buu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 u
noi ne-am luat părți abia, frate. O faci așa moca. Cred că ați văzut cine-i bărbatul în casă, da? Nu știu de ce, dar cred că tipul ăla nu o să aibă prieteni prea curând. Pentru unii oameni e o plăcere așa meschină să țipe așa ca prostul din tot sufletul, ca un porc de la tăiere să țipe așa. Parcare spasme, frate, ești nebun, parcare frisoane, uite la ea. Demonii, ies demonii. Nu știu ce-o văd în capul meu să reacționez la așa ceva, dar nu știu, mi-a dat o sare mai bună, mă înțeleg. Eu sper că și vouă v-a plăcut și nu uitați, dacă vreodată vi se întâmplă să nu știu, să aveți ocazia să țipați, asigurați-vă că nu sunteți filmați, pentru că peste 5, 6, 20 de ani o să intrați pe YouTube și o să vă vedeți pe voi cum ieșeau așa demonii, știi? Da, nu, e... Cam ăsta a fost video, nu uitați să dați un follow pe Instagram, un like la videoclip, nu știu ce, nu știu cum. Ia-ți o pernă, bagă-ți capul în ea și zipă cât de tare vrei tu, dar nu faci asta în timp ce ești filmat pe YouTube. Nu faci asta. Ne vedem acuși, bă, șacalilor. V-am pupat, bă. Pa, bă! Îi ziceau din oară, o să spun o vorbă bună la ora de mahmurală. Sau verifică-ți freza, în niciun caz nu o să te omoare maioneza. E bună pentru make-up, eram sub carpet dacă nu eram wake-up înainte. Nu e niciun dis, ține minte, nu vorbei cu mine, nu știi destule.